Salah Mahdi s-a născut în Babilon, chiar așa cum auziți, în Babilon. El scrie lângă zidurile Babilonului, ca să fie mai poet și, dacă e poet, e și mai exact. Lângă zidurile Babilonului, e născut în Babilon, în Irak, a absolvit Facultatea de Drept la Cluj în 1980, a publicat 6 cărți de poezii, toate în limba română, o carte care pe mine m-a uluit, o carte publicată prin anii 80, Căderea 92, Căderea Stelelor în Babilon. O carte foarte bună, premiată la vremea aceea. Ne întâlneam noi foarte des cu Salah Mahdi, cu ceilalți poezi la Satul Mare, la Piatra Neamț, la festivalul de poezie de acolo. Două cărți de proză și două cărți de traducere. A tradus Eminescu în arabă și acum, iată, a tradus Coșbuc în arabă. Salah Mahdi ne face acest mare dar. Iată, în preajma Crăciunului, un Coșbuc în arabă. Cred că Coșbuc și-ar fi dorit foarte mult să fie tradus în arabă, pentru că temele lui orientale sunt importante pentru poezia lui. Eu scriam și scriu pe coperta acestei cărți și dați-mi voie să vă citesc cuvintele acestea. Cine nu știe El Zorab? Cine nu a citit măcar o dată Gazelul, ori Hafiz, ori Cântec Oriental? Și citindu-le să nu se întrebe de unde vine interesul lui George Coșbuc pentru lumea orientală. De ce foarte multe din poeziile pe care le-a scris, nu toate traduse aici, meritau tălmăcite scrisoarea lui Firdusi către Shahul Mahmud, bogatul din Siria? Povestesc și repovestesc această fascinantă lume a Orientului. Răspunsul e unul singur. George Coșbuc este, în primul rând, un poet cărturar, preocupat de temele mari și de spațiile care nasc asemenea teme. Nimic nu este străin din spiritualitatea și cultura lumii. De aceea el a putut traduce ca nimeni altul Divina Comedie, Antologia Sanscrită, Sacontala, etc. Și a reușit să creeze în poezie, anticipând inovațiile moderne și postmoderne, personajul. Are o carte, domnul profesor Andrei Moldovan, foarte importantă pe această temă. Zobail, Lordul John, Pașa Hasan, Rumi, sunt personajele unui poet genial care s-a deschis cu toată ființa spre universal. Materialul etnic, cum spune Vladimir Străinu, nu l-a putut ține prizonier. Acestea sunt cuvintele pe care le-am scris pe traducerea în arabă, traducere realizată de Salah Mahdi. Nu știm cât de perfectă e traducerea, pentru că în afară de Victor Știr, care știe ceva arabă și are un dicționar arabă. Numai înjurături. Ceilalți, la nivel de... N-am ajuns la poetic. Nu știm limba arabă, dar o să ne citească traducătorul câteva poeme. În sale, organizatorii, domn Vasile Cărmet, zi carte. Primul poem care vreau a recita, El Zorab. Ala Maulana al-Bașa, binabrat hazine wa sautin ajesh, حيث قال أنا يا حضرة الباشا بدوي من باب المندب أتيت لأبيع لكم فرسي الزراب الحاضرون قد نهضوا جميعا من الخيمة ليلقوا نظر على فرسي الأدهم عندما أمسكت بالجامي وداعبته ودرجته يعدو فهو عزيز علي وأغلى من رؤياي ولا أقدر على فراقه حتى لو أموت. الدولة بويم اسمه بيسلس يعني مرسى بسمون شوا بيسلس بنتمينة كوزينة كرسبالة فرل يي إن آفة زوريور داسة مبوكر أوركن بينايش على ضفاف بيسلس تغني شاب عذراء ومع الريح اندفعت كساءها وهدر الريح في غسلات شعرها في ساعة الغروب تركب النار بزورقها الخفيف وتمضي تغني
și mă mulțumesc. Aș recita un vers. حدث مرة كما في الأساطير حدث كما لم يحدث أبدا فتاة عذراء فتاة إمبراطور كبير وكانت مغرورة بكل ما فيها كالقمر بين النجوم وكالعذراء كالعذراء بين القمر. Domnul Moldovan are o prefață la această carte foarte frumoasă. Eu țin să spun următorul lucru, pornind de la ceea ce Ion Pintea afirma că probabil ar fi fost foarte bucuros cu Buc să vadă o traducere a poeziilor sale în arabă, fără îndoială, pentru că a fost un cărturar, cum spunea Ion Pintea, care s-a apropiat foarte mult de cultura, de civilizația arabă, de literatura arabă, și a știut să se bucure de aceste valori pe care, să nu uităm, Europa, pe care Europa le-a prețuit altădată mult mai mult decât le prețuiește acum. Vreau să fac următoarea precizare, care am făcut-o de altfel și în prefață, anume aceea că în vremea Renașterii, când pe lângă studiul teologiei în universitățile europene se introducea medicina, limbile străine, între altele, limba străină, cea mai apreciată, era limba arabă. Și de ce? Pentru că europenii de atunci au știut să prețuiască cultura și civilizația arabă, pentru că nu doar luptele în Spania ale Sidului și a lui Pepin le Bref la Poitiers și așa mai departe au însemnat relațiile noastre cu lumea arabă, ci și valorile care ei le-au adus. Ori eram mult mai aproape decât suntem acum de acele evenimente și iată europenii care știau să scoată sabia dacă era vorba să își apere un teritoriu, știau să și aprecieze cultura și civilizația arabă, care nu este una de rând, este una care ar merita și astăzi toată atenția, sau cel puțin mult mai multă atenție decât îi se dă. Și acum, domnule Coșuc, așa de frumos a fost să primite cartul lui Ionescu, extraordinar, în țările arabă. Luna să merg în Irak, luna viitoare fac lansarea în Irak, zică Coșuc. Și asta e mândrie nu numai pentru mine. Prezint o cultură care n-apără să apară în țările arabe.